Potrivit Asociației Contabililor și Auditorilor Profesioniști, în prezent în Republica Moldova nu există un organ care ar monitoriza calitatea serviciilor prestate de către contabili. Mai mult ca atât, legislația actuală nu îi impune să-și perfecționeze continuu abilitățile. Ei de nimeni nu sunt monitorizați. Acum funcțiile de contabil șef la oricare întreprindere sofisticată cu milioane rulaje și active poate să fie îndeplinită de o persoană cu studii economice medii. Și de aceea, anume, asociația noastră profesională pune problema că la un nivel oricare de responsabilități pentru munca contabilă să fie careva obligațiuni privind instruirea, privind nivelul de pregătire profesională, certificare. Lipsa unui organ de control al calității și al competenței contabililor cauzează de regulă lacune în rapoartele financiare. Corect, noi așa cum socotim bine întocmite rapoartele sunt la entități mari. O foarte mare problemă la întreprinderi mici. De cealaltă parte, contabilii și auditorii spun că pentru sporirea calității activităților, statul ar trebui să revizuiască legile din domeniu și să ofere programe de dezvoltare profesională continuă. Не забывайте, что у нас молодые специалисты, которые выходят, они знают теорию, но не знают практику. Практика помогает им очень многие профессиональные бухгалтера, также помогает и ассоциация. Standardele cer anumite rigori, însă rămâne la competența fiecărui auditor, fiecărui profesionist să le elaboreze. În anul 2014, în Republica Moldova urmează să fie implementate standardele internaționale de educație emise de Federația Internațională a Contabililor, care va impune contabililor și auditorilor un program de învățare și dezvoltare continuă a competențelor profesionale.